Salutare tuturor, bine ați venit pe zep.ro. Astăzi vă prezentăm motorul electric Brillo monofazat de 3 kW. Înainte de a începe, nu uitați să apăsați pe butonul de abonare pentru a fi la curent cu cele mai noi produse. Motorul electric Brillo de 3 kW dezvoltă 1500 de rotații pe minut, fiind un motor electric monofazat de înaltă calitate, având zgomot redus, vibrații puternice, cuplu de pornire mare, funcționare fiabilă și este ușor de întreținut, și bineînțeles și protecție la suprasarcină. Motorul Brillo de 3 kW poate fi utilizat la mașini de desfăcat porumb, mașini de măcinat cereale, dar și alte aparate sau unete ce pot fi utilizate electric. Pentru mai multe informații despre motorul electric monofazat Brillo de 3 kW și nu numai, consultați site-ul www.zep.ro. Linkul acestui produs îl găsiți în descrierea videoclipului. Până data viitoare, dacă doriți să fiți la curent cu cele mai noi unelte, abonează-te la canalul nostru și distribuie prietenilor tăi. Vă mulțumim și vă urăm o zi bună!